greu. Există acest fast forward. Apăs pe buton și sigur în 2 luni eu revin unde trebuie. Acum îmi permit în vacanță să mănânc, îmi permit în momentul în care merg într-un loc în care îmi face plăcere, la mama sau cu rudele, să am un exces. Și mă întorc apoi la realitate. Există acele diete miracol și toți ați auzit de ele. Da. Dietele miracol sunt vândute, dacă vreți, la întâlniri aparte în care cineva știe cum a slăbit și îți dă o dietă, sau deschizi netul și plătești o sumă de bani și primești o dietă miracol. În primul rând vă întreb, credeți în dieta miracol și dacă există într-adevăr astfel de diete, sunt periculoase ele? Polina, tu ce crezi? Dietele miracol, într-adevăr, le găsim oriunde și dacă întrebi, femeia de serviciu știe să-ți spună un truc bun de slăbit. Doar că eu cred că succesul unei diete nu se definește prin kilogramele pe care le-ai slăbit, ci prin kilogramele pe care le reușești să le menții ulterior. Și din păcate, asta mi se pare mie cea mai mare problemă a dietelor rapide, că vin la pachet cu efectul yo-yo. Slăbești 10 kg, renunți la dietă, că nu se poate să mănânci toată viața ciorbă de varză. Supa de varză este una din dietele minune, miracol. Te slăbesc 5 kg în 5 zile. Doar că nu o să poți să continui la nesfârșit. În momentul în care ai renunțat la supa de varză, vei veni cu niște kilograme și, din păcate, nu o să vii cu 5, o să vii cu 7 sau cu 10. Pentru că orice scădere ponderală vine cu scăderea metabolismului bazal. Orice scădere ponderală, din păcate, ne va face ca data viitoare să avem nevoie de o reducere și mai mare a aportului caloric. Pe lângă acest efect yo-yo, rău, foarte rău, vine cu tot felul de deficite nutriționale, pentru că atunci când mănânci supă de varză, de unde ții proteinele? De unde ții mineralele? Exact. Există întotdeauna un exces de o anumită categorie de alimente, de aport, ignorând complet altceva, pe celelalte. ceea ce îți aduce un dezechilibru, inclusiv în zona de vitamine, inclusiv în zona de minerale, inclusiv în zona de proteine sau, sigur, chiar și glucidele, care, într-un anume punct de vedere, sunt absolut obligatorii, esențiale în plus asta, glucidele, nostru. că aceste diete minune au ajuns să se adreseze nu numai adulților. Ok, ai 35 de ani, ai 40 de ani, ești responsabil, dar sunt mame, sunt părinți care aplică aceste diete atât de drastice copiilor, copii în creștere, cu alte nevoi față de un adult. Apoi se nasc tot felul de intoleranțe la anumite substanțe pe care practic le dobândești tocmai din cauza acestor diete minune. Exact. Aura, există acel concept de eating disorder, nu știu să-l traduc foarte bine în... Tulburare alimentară. Tulburare alimentară. La ce se referă și cum anume care e profilul acestui individ? Cred că e unul complex, apropo de complexitate. Se poate vorbi despre bulimie, despre anorexie, exact, despre obezitate, să zicem, dar range-ul, adică extremele, dacă vrei, mare. indicelui de masă corporală, foarte slabi sau foarte grași. Din perspectiva personalităților, de exemplu, la anorexici este o structură psihologică foarte fixă, sunt oameni foarte îndărătnici, să zic așa, foarte rezistenți la schimbare, sunt copiii care au fost refractari la hrana venită de la părinți pentru că au identificat părinții cu obiectele rele din viața lor și astfel au refuzat tot ce vine. Este și o manifestare a neputinței în familie. Atunci când ți se obturează independența, autonomia, devii malnutrit, să zicem așa, ești anorexic, nu poți să mănânci și tu nici nu vezi orizontul viitorului tău ca descurcându-te în lume și în viață cu ceea ce ești. Este o puternică revoltă care duce la anorexie și se instalează încă din copilăria mică. Pe partea cealaltă, bulimia, de exemplu, este o luptă între lumi, între cea a părinților și cea în care funcționezi ca individ social. Doar că ceea ce mănânci nu ajunge să te hrănească pentru că ți se pare că e foarte mult și atunci va trebui să evacuezi ca să corespunzi unei imagini pe care tu crezi că cu care te identifici în lumea
exterioară. Întotdeauna acest dezechilibru își are rădăcina în trecutul îndepărtat al nostru, întotdeauna ne legăm de să zicem, un dezechilibru în zona copilăriei sau poate fi căpătată și mai târziu? Cred că începe în copilărie. Manifestarea cea mai importantă este la adolescență, atunci când sexualitatea genitală începe să-și facă apariția, să se instaureze în viața omului. Ca să nu fim inundați de conflictele sexuale și de cumva să nu tulburăm sistemul familial care are anumite condiționări, vom avea tot felul de chestiuni corporale, de incorporarea traumelor, de imagine de sine și vom muta conflictele astea interioare undeva în zona hranei și a comportamentului alimentar, care poate căpăta diverse manifestări. Corina, la un astfel de individ există un profil hormonal special sau este mai degrabă o chestiune de percepție, o chestiune mentală? Adică dacă noi am face o constelație hormonală la ei, găsim lipsă de secreție sau exces de secreție într-o anumită zonă? Nu, adică nu găsim cauza în hormoni, ci găsim efectul în hormoni. Și în anorexie nu există dinainte ceva ce a predispus sau din ce am citit eu până acum. Dar în momentul în care anorexia s-a instalat, e diagnosticat, avem un indice de masă corporală subnormal, mult subnormal, încep și dezechilibrele. Avem hipotiroidismul central, avem disfuncțiile hormonale pe parte sexuală, gonadică, avem amenorea la fetițe, lipsa dezvoltării, întârzierea apariției caracterelor sexuale. În partea de obezitate, la fel, mai degrabă vei găsi un hipercorticism reactiv obezității decât cortizol crescut ca și cauza obezității. Hipotiroidismul pe care îl găsesc eu în cabinet la pacienții cu obezitate, TSH 5, 6, 7, acela e din cauza kilogramelor în plus, pentru că tiroida, ea era proiectată să producă hormon pentru un anumit număr de kilograme. La un moment dat trebuie să producă pentru, nu știu, dublu. Sunt oameni care își dublează greutatea într-un anumit interval. Și atunci cred că, de fapt, aceste tulburări alimentare extreme duc și la tulburări hormonale și intrăm într-un cerc vicios. Exact. Ceea ce înțeleg eu, practic, este că noi ne întreținem, practic, un status care, la rândul lui, poate să ne ducă să ducem excesul la o extremă. La alt nivel, exact. Ovarul polichistic este, cum să zic, cel mai bun exemplu pentru așa ceva. Ok, poate să fie la început un sindrom de ovar polichistic, în adolescență, niște menstre mai neregulate, care duc la un pic de rezistență la insulină, care vin asociate ulterior cu niște tulburări alimentare, poate cu un apetit ușor crescut, dar ulterior încep să se acumuleze kilogramele. Exact. Kilogramele astea duc la creșterea sindromului de rezistență la insulină. Rezistența la insulină din nou dă peste cap funcția ovariană și ritmicitatea menstrelor. Ajungem în hiperandrogenism, care se manifestă ulterior prin acne, pilozitate în exces, și tot și așa. Și suntem practic acest... Și de multe ori, deși problema există, cum spuneam, din adolescență, la 15 ani, în fine, nu s-a luat nicio măsură. Femeia ajunge la mine de cele mai multe ori la 30 de ani, când se hotărăște să vrea un copil și suntem cu indice de masă corporală 35, menstrele sunt în continuare neregulate, poate are și acantozis nigricans și un prediabet cu o glicată de 6 și atunci eu nu mai tratez doar ovarul polichistic, eu deja am de tratat o adevărată patologie. Un dismetabolism sever care practic este pe foarte multe linii, ceea ce presupune o intervenție extrem de grea, complexă. Și dorința unei sarcini pe care, decât să o ai la 35 indice de masă corporală, mai bine o mai amân puțin. Pacienții aceștia cu obezitate sunt predispuși la anumite categorii de boli, atât din punct de vedere cardiovascular, poate neoplazii mai multe, dar și cu modificări de comportament. Există cu predilecție o anumită patologie pe care o au obezii sau există cu predilecție o anumită dezordine sau o lipsă de, să zicem, o modificare de personalitate specială pentru obezitate?
La mine cred că e mai simplu de răspuns. Cred că la tine este, da, partea de, nu știu, dacă ne uităm la neoplazii, la cancer, există o corelație între obezitate și cancer? Există Pentru că mulți nu cred lucrul acesta. În primul rând, obezitatea este o boală sistemică. Afectează orice în organismul nostru, un fel de echivalentul diabetului, care și el e determinat de obezitate. În ceea ce privește neoplaziile, la femei avem risc mai crescut de cancer de sân, avem risc mai crescut de cancer endometrial, la bărbați crește riscul de cancer de prostată. Deci observ că enumeri acele zone care cumva țin de hormonii sexuali. Da. Pentru că dezechilibru în zona respectivă generează un dezechilibru al organului respectiv. Exact. Și poate există hormonul sexual are la bază, să zicem, acea materie primă care este, să zicem, grăsimea, pe înțelesul tuturor. Da. Faptul că ești obez, nu ai materie primă îndeajuns de multă încât ca hormonul respectiv să fie un hormon sănătos, am întâlnit această întrebare pe care mi-a pus-o cineva. Eu sunt obez, hormonii sexuale au la bază grăsimea, de ce eu, din punctul acesta de vedere, sunt practic dezechilibrat? Dacă vorbim despre bărbați, din păcate, da, așa este. Pentru formarea hormonilor estrogen sexuali, în general, avem nevoie de colesterol. Exact. Dar, pe de altă parte, țesutul acesta adipos, pe care mulți îl vedem doar ca pe o plăpunică, da? Ne ține de cald, într-adevăr, doar că el nu e inert, nu e doar acolo, ne capitonează, nu e ca la canapea. Nu ne protejează de multe ori. Ci produce hormoni și, de exemplu, produce estrogeni. Deci tu, practic, poți avea o producție de estrogeni într-un țesut departe de gonadele tale. Exact. Adică un bărbat poate să producă estrogen în țesutul lui adipos. De-aia va face ginecomastie, îi vor crește sânii. Caracterele feminine. Exact. De asta și femeile adică cu aici vorbim și de tipul de obezitate. Aspectul ginoid sau android. Sau android. Și atunci avem un aspect la bărbat care duce în zona de feminizare a corpului. Da. Și asta pentru că obezul are acei hormoni care hormonii modifică corpul în această direcție. Iar la femei de asta și crește riscul de cancer de sân, cancer de endometru, pentru că pe lângă ce produce ovarul, produce țesutul adipos. În zona de patologie cardiovasculară nu o să intrăm astăzi în această discuție, este un plin episod. Și asta pentru că urmează un alt invitat foarte drag mie care o să stea pe această canapea și o să vorbim în zona de risc cardiovascular, obezitate și vine episodul 2. Și atunci o să săr peste acest capitol și vreau să ajung într-un punct foarte delicat și interesant de același timp. Există medicamente minune și toți am auzit de aceste medicamente minune, adică, cum bine știți, există indivizi care au ajuns într-un punct încât să facă acele parties, acele petreceri de administrare a unor medicamente care ajută la slăbit. Sunt medicamente injectabile care se fac, medicamente care, sigur, multe dintre ele recomandate de voi. Multe dintre aceste persoane ajung la tine să aibă o consiliere dacă merită sau dacă nu merită să facă, însă o mare majoritate, și vă spun că asta este statistica, ajung să intre în posesia lor și să facă astfel de medicamente fără să aibă susținerea unui endocrinolog, în primul rând, nutriționist, al doilea rând, da, diabetolog, în multe cazuri, psiholog, obligatoriu. Și atunci există, zic eu, un mare risc. Susțineți medicația, susțineți intervenția medicamentoasă și dacă da, care e profilul individului la care îi dai voie să acceseze această formă de tratament? Și la tine la fel. Care este momentul în care spui, după ce am epuizat aceste măsuri non-farmacologice, trebuie să apelăm la ele? Da. Sunt situații în care nu trebuie să epuizăm, adică nu trebuie să ajungem acolo, putem să apelăm la medicație de la bun început. Nu mă refer că închei capitolul nutriție și încep capitolul farmac.
Ci mă refer la faptul că acest capitol nu a dat rezultatele pe care ți le dorești și dorești să faci un pas înainte, susținând, practic, partea de nutriție, tot ce înseamnă plan, tot ce înseamnă activitate fizică, tot ce înseamnă intervenția non-farmacologică. Dar accesezi partea farmacologică. Poți să-mi spui câteva cuvinte legate de indicațiile acestui tratament? În primul rând, apelez la aceste medicamente pentru, în cazul pacientului care are deja patologie dată de obezitate, are risc cardiovascular foarte mare sau a suferit deja un eveniment cardiovascular major, are diabet, ai nevoie cumva să îmbunătățești mai rapid starea de sănătate și știm deja că avem aceste medicamente care nu ne oferă doar pierderea kilogramelor, ci ne oferă acest beneficiu asupra riscului cardiovascular, asupra dismetabolismului cu care ne luptăm în cazul pacientului cu obezitate. În principiu, un prim prag este indicele de masă corporală. E o limită la acest indice de masă corporală? Peste 27 indicele de masă, adică să ne încadrăm în supraponderalitate, iar aici să avem o patologie asociată, cum spuneam, să avem diabet, să avem boli cardiovasculare instalate cu risc mare, să avem dislipidemie, să fie niște factori care ne fac pe noi să ne gândim că trebuie să acționăm rapid. Dacă vrem să prevenim sau vrem să facem prevenția secundară după ce evenimentul s-a întâmplat, un infart, un accident vascular cerebral, atunci luăm măsuri. Ok, ne-am apucat de dietă, am spus că trebuie să creștem nivelul de activitate fizică, dar trebuie să facem ceva mai mult pentru pacientul nostru. Deci, ca să sumarizez, avem practic intervenția non-farmacologică ce trebuie începută, la care trebuie susținută toată viața și la un moment dat există elemente de patologie de cele mai multe ori la care, punctez, diabetul zaharat, patologia cardiovasculară manifestă, o ateroscleroză complicată, cu infarct sau cu accident vascular cerebral. Și în acest moment pot să escaladez, să ajung la această medicație. Din punctul tău de vedere, Aura, crezi că există mai mult decât partea de patologie bine definită ca obezitate, infarct, încât să dai un individ să facă pasul către această medicație? Sunt oameni care caută ajutor la tine și spun: doamna doctor, eu nu am infarct, eu nu am diabet, sunt obez, am o indice masă corporală, greutate pe kilogram corp, care este peste o anumită valoare, da? Și sunt în punctul în care vreau să merg mai departe cu medicație. Sunt ok, sunt bolnav cu capul că vreau medicația? S-ar putea să fii. Întâi va trebui să facem o evaluare chiar și de personalitate și să vedem cât de mult individul respectiv se bazează pe principiul realității, cât de mult este predispus la efort, ce a făcut anterior legat de lucrurile astea, nu să apelăm la medicație atunci când vrem să fim dintr-o dată frumoși, dintr-o pasivitate extraordinară, în care vrem să ajungem narcisic la imaginea ideală. Dacă se întâmplă lucrul ăsta, s-ar putea să iasă foarte prost. Fără evaluare și fără testare și fără o asigurare că individul respectiv funcționează conform unui principiu al realității, nu este recomandată o astfel de medicație. Deci, practic, acești indivizi ar trebui să înțeleagă faptul că expunerea la o astfel de medicație ar aduce și anumite semne de exclamare. Nu aș vrea să le folosesc pericole, dar vorbim de medicamente care, ca orice medicament, pe lângă efectul pe care îl dorim noi ca medici, au reacții adverse sau reacții secundare, unele mai multe, altele mai puține. Există contraindicații absolute, Polina, care ar trebui să le avem în vedere și la care tipul de medicație injectabil, și aici mă refer la analog de GLP-1, sunt acele contraindicații de care ar trebui să știm cu toții. Bine, asta nu înseamnă că dacă eu știu de contraindicație, nu mai fac medicația respectivă. Consider că sănătos este să ai recomandare de la un medic care știe de ce și când ai nevoie, dar tu, ca și individ, care cumva te știi cu patologie oarecare în spate, știi foarte clar că având acea patologie nu poți.
să mergi mai departe cu această medicație? În primul rând, frecventă, să zicem, în studii este pancreatita. Istoricul de pancreatită contraindică administrarea analogilor de GLP-1, atât ca și medicație pentru diabet sau ca medicație folosită pentru slăbit. Și apoi mai există contraindicație absolută, istoricul familial sau personal de cancer medular tiroidian. Este un cancer special, foarte rar, care în studii a apărut doar la animalele de laborator, dar pe de altă parte există acest semn de exclamație referitor la pacientul care are în familie istoric și nu. Dar, exact cum ziceai, de asta este important să te prezinți la specialist, mai ales când decizi să faci mai mult decât dietă și mișcare. Pentru că eu, în afară de faptul că pot să aleg pentru tine ce e bun, pot să te monitorizez, pentru că chiar dacă acum tu nu ai nimic, excelent, dar mai târziu, sau s-ar putea să nici nu știi, poate ai un nodul de tiroidă pe care nu l-ai văzut și facem o ecografie, este o măsură banală, în momentul de față nu știu dacă mai există endocrinologi care nu au ecograful la îndemână. Îl vedem și luăm o calcitonină care, negativă fiind, ne-a exclus cancerul medular tiroidian. Nu mai trăim cu securea deasupra capului dacă fac. Da? Și la fel, în evoluție, putem să monitorizăm. Exact la fel putem să vorbim de pancreatită. De exemplu, la femei, litiaza biliară este foarte frecventă. Cine, dacă întrebi stânga-dreapta, auzi că o piatră la fiere, da? Nisip. O piatră sau nisip. Are un risc mai mare de a face pancreatită. De aia, din nou, este important să evaluăm pacientul, să știm cu ce avem de a face, să știm ulterior cum îl monitorizăm și plus să-l informăm pe el, să știe la ce să se aștepte. Sunt pacienți cu obezitate, cu hipertrigliceridemie severă. Cine nu a văzut trigliceride peste 1000. Trigliceride peste... Exact. Ajunge să vină practic informație de la laborator în care o notă jos și spune ser lactescent, adică în loc să fie ser limpede, este aspectul de lapte, ceea ce îți arată, îți indică o valoare foarte mare de trigliceride, care înseamnă un risc foarte mare de pancreatită. Da. Lucrurile astea trebuie să le vezi, să faci o evaluare preliminară a pacientului, să-i faci niște analize, să-i explici, să-i povestești și să-i spui la ce să fii atent ulterior, în afară de, nu știu, reacțiile adverse banale care poate să apară. Aici vreau să ajung și vorbim puțin și de reacțiile secundare în urma tratamentului cu tipul acesta de medicamente și, Laura, pot să spun că datele din literatura de specialitate îți aduc cumva în față un semnal de exclamare. Nu este o cauză-efect. Încă nu poate să fie spus despre această medicație că cu siguranță generează lucrul acesta, dar sunt cazuri izolate sau sunt case reports care se vorbește de suicid. Faci această medicație, există un risc pentru o anumită categorie de indivizi în care rata suicidului este mai mare. Atenție, departe de mine ideea că această medicație ar da așa ceva. Din contră, e o medicație care ajută enorm de mult diabetul zaharat, ajută enorm de mult pacientul cu obezitate. Mai mult, există date de protecție cardiovasculară, care eu personal le știu și o să deschidem acest subiect în viitor, ceea ce pentru mine, cardiolog fiind, această medicație este o ustensilă excelentă în lupta unei constelații aterosclerozei și am eu, la rândul meu, nenumărate prezentări de beneficii aduse. O să vorbim de aceste beneficii. Însă vreau să iau aceste cazuri care cumva împânzesc media și există teorii ale conspirației. Dar sunt publicate în reviste cu impact mare. Cum că anumite reacții adverse trebuie luate în considerare. Una este această rată mai mare a suicidului la anumite categorii de indivizi. Atunci când ai un tip de personalitate, ai o anumită, să zicem, atitudine de a sonda mai mult psihologia și percepția individului legată de cum este el pentru a da ok-ul la o astfel de medicație sau pentru a opri o astfel de medicație sau ai cere acestui individ să ceară o evaluare dincolo de evaluarea ta către endocrinolog,
Cu siguranță se evaluează și riscul de suicid. Sigur, acesta nu poate fi prevenit pentru că e subiectiv, așa cum ai spus, sunt cazuri disparate. Sunt unele persoane care, după ce au schimbat aspectul corporal, rămân în mintea lor tot plinuțe, obeze, da? Și ca și cum ai avea un membru lipsă, există această patologie sau acest simptom, tu ai rămas în mintea ta neschimbat. Ești la fel de plinuț și că tot efortul de a fi supus la toate lucrurile care te-au afectat, apropo de tratamente și de durata lor, n-au adus nicio schimbare, nu te-au făcut mai frumos, nu te-au făcut mai de succes, poate chiar ai intrat într-o zonă nu atât de favorabilă vieții tale și atunci se poate întâmpla și asta. Bine, asta converge cu alte lucruri pe care nu le știm, care s-au întâmplat, de exemplu, în cazurile respective, ca și psihologie.